în fața dumneavoastră se află echipa de candidați ai Partidului Democrat Liberal pentru alegerile locale din iunie 2008. În fața dumneavoastră se află echipa care va câștiga. Administrația locală a adevăratei democrații, a competenței, a omeniei, a eficienței și a progresului. Această echipă este condusă de însuși președintele partidului nostru, Sorin Frunzăverde. Să începem această întâlnire extraordinară de la Reșița, așa cum se cuvine, maestre. Înainte de a începe această extraordinară întâlnire de aici, de la noi de acasă, lăsați-mă să spun ceea ce am simțit. Sunt convins alături de toți prietenii mei de aici. Dumnezeule, ce partid! Bine ați venit aici la Reșița, la noi în Gara Severin. Aici, în Reșița nemuritoare și astăzi portocalie. Bine ați venit la Reșița, de unde a plecat atât de frumoasa și cutezătoarea idee a Partidului Popular. Bine ați venit aici, în sala polivalentă, de unde în noiembrie anul trecut, noi democrați liberali de astăzi, am plecat pentru a învinge pentru prima dată în istoria acestui partid extraordinar în alegerile pentru europarlamentare la nivel național. Bine ați venit la Reșița, în Gara Severin. Partidul Democrat Liberal nu se poate mândri cu două asemenea realizări. Asumarea doctrinei pentru întregul partid la nivel național, într-o forță cea mai importantă, de fapt, europeană, și
prima victorie în primele alegeri pentru Parlamentul European. Noi, Organizația Partidului Democrat Liberal din Gara Severin, ne putem mândri și asuma aceste realizări unice în întreaga România. Dragile mele colegi, dragii mei colegi, suntem astăzi în fața localului. Un test esențial. Un test esențial pentru gruparea noastră. Atât în Gara Severin, cât și în întreaga țară. Un test care, pentru prima dată, ne confruntă cu votul uninominal la președinția Consiliului Județean. Un test electoral care va așeza infrastructura administrativă a grupării noastre politice pentru bătăliile ce urmează, pentru parlamentarele din toamna aceasta, pentru europarlamentarele din vara anului viitor, împreună cu întreaga Europa. Și sigur, pentru prezidențialele împreună cu Traian Băsescu în decembrie 2009. Bătălii pe care le vom câștiga. Alături de mine, așa cum Șerban Segeșan a spus deja, cei care se bat astăzi